și domnilor consilieri, domnule primar, la invitația domnului primar, deschidem ședința ordinară a Consiliului Local din 31.10.2018. Înainte de a da citire proiectelor de hotărâre, supunem la supunem la vot procesul verbal. Nu? Atunci, citim ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind desemnarea domnului consilier local Petrea, președintele de ședință pentru luna noiembrie. Proiect de hotărâre privind aprobarea organizării și finanțării manifestărilor dedicate Zilei Naționale a Uniei, 1 decembrie 2018, centenarul Marii Unii. 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului de venituri și cheltuieli pentru anul 2018 al Comunei Petrea și Rezervator. Și punctul 4. Diverse. Cine este pentru ordinea de zi? Acum supunem spre aprobare procesul verbal la ședinței ordinare a Consiliului Local din 28.09.2018. Dacă vrea să iei cineva cuvântul, are. Să punem la vot. Atunci, cine este pentru? Trecem la ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind desemnarea domnului consilier local Petrea, președinte de ședință pentru luna noiembrie. Cine este pentru? Este un mai târziu, sunt în ședință. Sunteți împotriva, am înțeles, nu? Nu. No. De asta și vorbim de el, nu? Da, mai Proiect? Poftim? Păi da, ce se iese pe el și așa nu votează. Proiect de hotărâre privind aprobarea organizării și finanțării manifestărilor dedicate Zilei Naționale a României 1 decembrie 2018. Să și modificăm, adică să și punem, să și luăm. Da, dragoste.
Ați înțeles târziu, am 2 ani și ceva. Nu, eu am înțeles de multe ori, dar de asta am întrebat ca să fie scris în procesul verbal. Dar de câte ori am vrut o diminuare, nu s-a făcut. E, nu, că la fel, depinde la ce referiți. Lasă, astea sunt lucruri care îți firești, trebuie făcut, mai ales în ăsta centru. Ce propunem acum? Ca să suplimentăm sau... Ce mai bună? Puteți suplimenta un geant. Deci eu am făcut. Deci eu am să vedem o parometru. Președinte. Eu am făcut o propunere și se supune la vot. Da? Că trece. Și mai am... Noi am vrea să invităm în cadrul acestei festivități, să invităm un veteran care mai poate să, eu știu, aducea fi la ajută sănătatea, să vină să fie în, în mijlocul nostru și să putem să obținem așa cum trebuie. Astăzi trebuie la urmă. Haideți să supunem la loc atunci propunerea domnului Liviu Mititelu. Cine este de acord? La suma de? La suma de? La suma de 1000 de ron. 3000 total. 3000 total. Cine este de acord? Era până. Dacă puneam eu 3000 de ron. Am putea să veniți cu sume mult mai mici, că noi nu punem până la urmă. Ajungem la proiectul cu numărul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului de venituri și cheltuieli pentru anul 2018 al Comunei de Vâlcăduș. Cine se înscrie la cuvânt? Domnul Mitică de Liviu. Altcineva? Nu mai dorește un moment. Sau pe parcurs? Nu, da, că nu mai... Da, mai la urmă, da. Da. Păi ne-am scrie și pe domnul profesor. Mulțumesc. Vă văd aici la rectificarea bugetului local, din cuvinte secțiunea de dezvoltare. La cheltuieli total avem minus 100. Da. Dar cred că v-a dat o virgulă, doamna portată. De ce? Pentru că aveți minus 110.000. La transporturi aveți minus 65.000. La protecția mediului aveți minus 25.000. La locuințe, servicii și dezvoltare publică aveți minus 20.000. Deci, la matematica care am făcut-o, mie mi-a dat minus 110.000. Aveți plus 10 la locuințe publice. Deci, cred că matematica a fost plus 10. Deci, plus 10 la locuințe. Vă rog frumos să lăsați pe doamna contabilă, că ea este în măsură și știe ce trebuie să răspundă. Aici răspunde lui domnul Mititelu. Deci, doamna contabilă. Eu cred că înainte de această rectificare bugetară... Eu așa cred. Ca să nu mai vină domnul primar Focor și să spună că iar noi suntem necunoștiți din cauză. Deși cred că toți consilierii sunt necunoștiți din cauză. Te rog. Deci, înainte de această rectificare bugetară, trebuia să ai pe loc execuția bugetară. Fapt pentru care nu s-a întâmplat. Vă reamintesc că execuția bugetară trebuia să ai pe loc până pe data din 30 septembrie anului în curs. Pentru că ar fi trebuit să știm, doamnă, ar fi trebuit să știm, clar, în ce mod se cheltuie bani, unde se duc, da? Și din ședințele anterioare, trecute, deci v-am tot cerut. Bine, probabil că nu am făcut nici noi o cerere scrisă în acest sens. Dar trebuie să știm exact. 10.000 de lei se la podul de la Sota, da? Cum am făcut acum. 2.000 de lei. S-a mai suplimentat cu 1.000 de, de lei la... Pentru că noi dacă nu știm unde se duc banii, sau noi cum facem? Doamne, numai puțin, nu am terminat. Deci noi cum facem? Prima dată cheltuim banul și după aia venim cu rectificare bugetară? Păi nu mai departe să vă aduc aminte. Deci am cheltuit banul, am stat câteva luni până când am obținut rectificarea acea bugetară și deja v-ați apucat domnul primar ca să faceți lucrări. Puteți să-mi spuneți și mie, ați făcut lucrarea la dumneavoastră acolo pentru... Dar nu-i dat. La tuta acolo, la dumneavoastră. În parochia dumneavoastră. Nu-i parochia mea.
Așa? Poate ați trebuie. Făcut la Cuta. Cuta e comuna 3-2. Da, da, este satul. La comuna 3-2 și asta da, investiția da, la parochia. La Cuta a fost. Deci nu face diferență. Deci nu mai puțin, dar când ați venit. Nu văd să deci nu facem diferențe. Eu am spus la Cuta. Așa. Eu am spus la Cuta. Acolo e locație. Dar ea, omul e Târgu-Drojul. Păi nu contează. Am spus la Cuta. Eu am definit. Stația de apă este a comunei. Dar am definit foarte bine. Am spus că nu este la mine. Și la Cuta. Bun. Ați făcut acolo o grămadă de investiții. Deci, ați turnat beton. Am făcut frumos. Bun, ați turnat pe locația veche. Vă reamintesc lucrul primar că din, dacă bine mă amintiți, a venit ISEC-ul. Da, și a oprit acea lucrare. E adevărat? La început, da. În 2016. A venit ISEC-ul și a oprit acea lucrare, da? Dumneavoastră, ați continuat, nu știu cum, deci nu vă supărați pe mine. Dar mai puțin vreau să... Pe structura veche. Așa. Deci fără să faceți nimic pe structura veche, v-ați apucat să puneți... Dar dumneavoastră să... Dom'le, dar am văzut că trecând mereu pe stradă, deci pe... Păi da, am acum câteva zile la urmă și să susținut că niciodată nu am spus pe de șoseaua dată. Am văzut dimineața, dacă tot se vede foarte clar. Deci, ca să văzut la o parte. Nu mai spun, că ați luat stâlpii care... Deci, ăia e un real pericol. Deci, care sunt jumătate. Deci, Doamne ferește, pentru că mai mare prima victimă, nu știu ce. Las că mi-asum eu, domnule. Bun. Deci, ați turnat. Dar cel mai important, dom'le, ați făcut o lucrare cu o firmă abilitată, a spus da. Pe cei de la Măsura 416, a venit unul și până acolo. Au trecut, nu vă mai spun, colegi de la noi de Consiliu și a discutat cu oameni care nici măcar nu erau pregătiți ca să facă așa ceva. În momentul în care, dați-mi voi, dar vă rog. În momentul în care ISEC-ul a oprit acea lucrare, a venit Curtea de Conturi așa. Și v-au obligat ca să dărâmați. I-au pus pe persoana respectivă cine a lucrat. Ca să dea banii înapoi, pentru că lucrarea a fost neconformă așa. Cu realitatea din teren. Deci neconformă cu realitatea din teren. Dumneavoastră ați sfidat Consiliul Local și ați continuat ca să construiți. Nu, domnule, dumneavoastră ați sfidat cu Consiliul Local. Dacă ce vă spun eu. Situația e pe următoare. Deci eu nu am sfidat. Eu v-am pus doar o întrebare pe mine. Eu nu am sfidat nimic. V-am întrebat doar, și nu cred că mi se pare corect, adică că aceeași structură, eu cred că dacă cineva e meseriaș, vine și face o lucrare, face un detrimentul domnului Moise, să vină domnul Moise să se continue peste mine, pentru că el face alte lucrare, eu o fac altfel. Și n-ați fost la fel. Ați fost constructor și este stabilit. Da, și bun. Mă lăsați să vă răspund. A fost o piță în 2016 de ISEC, da? Odată. Așa. Acum avem proiect. Este ISEC-ul, avem inginer de șantier, avem tot. Legat. Așa. De unde știți dumneavoastră că, într-adevăr, fundația pe care a turnat-o David, pentru că acolo bani, sunt David din el, așa, n-a fost conform. A fost luat acolo? N-a fost. Păi, a fost o bucată de fundație turnată, iar spatele s-au oprit. Iar acum s-a continuat cu restul. Am avut inundații în iulie, poate nu, așa. Zidul vechi care l-ați blamat, la timpul respectiv pe David și acum vezi, Doamne, susțineți și nu știu ce. Eu nu susțin, a rezistat. Cu toate discuțiile când o să reziste, uite că a rezistat. Acum a fost întărit, iar în bucata de spațiu disponibil până în limita respectivă, s-a turnat pe tot să fie curățenie și frumos. Întotdeauna am susținut că intrarea în sat este drum traficat, este drum județean, să fie frumos. Eu am încercat să fac frumos. Dacă n-am reușit, asta... Așa. Deci crambul ne-a somat referitor la îngrăjduirea respectivă și domnul Moise aici are dreptate. Sunt stațiile pe lătări cu drotuș. Nu fac nicio afirmație de tot acasă. Așa. De așa. Deci nu mai e așa. Cei de la 416 nu am lucrători acolo. Îmi cer mii de scuze. Vă spun încă o dată. Dânsii sunt angajați exact. Deci nu mai sunt la 416. Da? Deci sunt angajați ai firmei respective. Așa, și oamenii își fac treaba. Decât să-i sănătos cu cea mai mică de la vestul urmă. Da. Bun. Altă întrebare. Asta e ascultat, domnul. Deci eu, sincer, ca să fiu, nu sunt mulțumit de răspuns. Deci eu sunt urmat la întrebare. Deci ați făcut, ați dat la biserica de la Cuta. Ați spus 30 de mii de lei, că îi dați, adică 300 de mii de... 30 de mii. Da, 300 de milioane. Așa. Banii vechi, care îi dați. Pentru ce ați spus că îi dați acolo? Pentru copii, pentru utilare, pentru ceva fie? Da, e vorba de incluzie.
V-am spus că cu 10 muscări. Păi nu v-am spus că se urmează, nu știu ce zic. Așa? Deci ar fi o leacă de beton, o alee. O leacă de beton, da? Să ne înțelegem, o leacă de beton. Bun. Aprobând chestia asta cu asfaltul adus, dar vreau să vă întreb acum, nu... Nu-i trebuie măcar doar diverse. Așa. A spus, după ce terminați întuta, așa. Veți continua întâlcut rodul. Așa. Unde mai am gândit să continua cu asfaltul? Pentru că eu am fost de acord atunci să aprobăm, pentru ca să fiu, deci să fie un echilibru, un consumit. Dar am mai spus de 5 ori, am început să fac dubii asupra. Nu v-am spus de vorba de parcare respectivă și drumul care duce spre Cimutil. A fost discuție de N ori. A zis la un moment dat dumneavoastră a susținut că veți face dumneavoastră din banii dumneavoastră până la Troiță a spus. Haideți să fim serios. Vă rog. A spus până la Troiță. Ați spus. Eu mi-asum ceea ce spun. Dar eu mi-asum ceea ce spun. Da, domnule, și eu nu mi-asum. Că a dat de prima. Nu, eu mi-asum. Bun, și recepția la acel asfalt. Deci eu v-am întrebat de recepția. Nu s-a făcut recepția finală. Spuneți, când se va face recepția finală, acel asfalt va trece în apoi la Consiliul Județean, da? La drumul Județean. La drumul Județean. Mă rog. Care e administrat tot de Consiliul Județean, da? Plus mulți. Da. Mulțumesc frumos. Dar nu are legătură decât... Da, probabil... O să începem și de mersurile, cu timpul știți destul de bine, dar mai cu discuții, să ne retrogradăm, să facem un apel de ce, nu știu, să vedem. Da? Mai aveți întrebări? Nu, mulțumesc. Domnul profesor, aveți două. De la vreo? Deci, având în vedere dispoziția dată domnul primar, către vici primar, prin care deleg anumite atribuții, la unul din paragrafe, deci vici primarul asigură întreținerea drumurilor publice din comună. În lista de investiții, în bugetul local al acestui an, apare la capitolul transportului modernizarea de drumuri de interes local în comuna Târgu Jiu, în sumă de 10.000 de lei. Vă întreb, doamna vici, care drumurile, dacă s-au făcut aceste modernizări și dacă s-au făcut recepții la ei? Este proiect care sunt blocați, dar au fost... Vă rog, frumos, domnul, m-a lăsat să răspundă doamna vice, că ea a fost adresată de domnul președinte. Ce nu ați spus? Cred că se referă la cele două proiecte, care le avem puse și am obținut finanța. Încă n-am obținut. Mai suflați mai tare, ca să înțeleagă. Dar ce se zice? Domnul profesor, sunteți mulțumit de răspuns? Relativ. Este bine. Mergem mai departe sau mai puteți să arată întrebare? La diverse. Da, la diverse. Aici era la diverse. Da. Aș avea și eu pentru a lucru să spun asupra acestui după cum știm, domnul Liviu Miceru a precizat acolo cu execuția bugetară. Mi se pare corect. Eu sunt total de acord întotdeauna ca să se facă investiții în această comună, însă sunt și de acord ca să mergem exact conform legii. Legea spune foarte clar că trebuie prezentată în al treilea trimestru, trebuia prezentat execuția bugetară, nu s-a prezentat. Întotdeauna am spus, doamnă, în momentul în care faceți nouă rectificare de buget, avem capitole, da? Eu vreau întotdeauna să avem și subcapitole, ca să nu mai întrebăm pe nimeni, venim cu lecția învățată și nu foarte bine atunci. De exemplu, nu mai trebuia să ne explice domnul primar că banii ăștia unde se duc exact la acolo. Era acolo, aliniat acolo sau sub capitol, era foarte bine. Deci asta spune legea. Trebuie să vedem că întotdeauna noi să avem așa ceva. După aia, dumneavoastră, dacă considerați că nu... Îndatorii, da? Da, îndatorii. Este foarte normal să vă explice domnul primar, pentru că, dacă ați observat, la inițiator este primarul comunei. Este bugetul pe care lui gestionează. Nu spune raportul contractat. Da, am un raport. Dar nu contractat. Nu eu propun, nu eu vreau rectificări de buget. Dacă ar fi după mine, eu n-aș vrea niciun. Deci eu am înțeles foarte bine. Mai menționați, scrieți acolo, vă rog. Deci, doamna contabilă nu prea mică. Pentru mine personal. Pentru dumneavoastră personal. Da, eu nu vreau rectificări de buget. Da, nu, am înțeles. Din dumneavoastră nu vreau să faci. Deci este în măsură dumneavoastră să vă explic.
explicit. Da, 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 eu v-am spus. Asta este dumneavoastră. Eu nu cred că execuția bugetară o făcea domnul primar. Nu știu. Execuția bugetară, tocmai ieri am fost la Bacău și am vizat-o pentru trimestrul 3. În următoarea ședință... Doamnă, eu m-am uitat frumos. De fiecare dată la Consiliu, execuția bugetară se dă în termen. Legal. Legiuitorul așa prevede. Da, dacă da, legiuitorul prevede, da, eu nu știu. Da, voastră, dacă v-aș prezenta ceva și ar apărea, eu știu, o mică modificare, imediat ați specula. A, de asta nu-i bun. Deci până nu este vizată de Direcția de Finanțe, nu o aducă ședință. Atunci este vizată, este la leuți, la virgulă. Deci nu are cum să fie ilegal, domnul. Da. Să nu iasă nicio discuție. Pentru că întotdeauna apar suspiciuni. De ce așa și nu invers? Și examenele și tot. Și nu ne permite să facem mai aminte. Aici nu este vorba. Dar de fiecare dată subțin, domnul, puneți-mi data să se vadă, pentru că toată lumea treabă. De aici o să spun, pentru că o să fie, adică eu, o să mă abțin la acest vot, pentru că nu este adus execuția bugetară. Și nu e prima dată. Eu cred că am într-o și eu câte ședințe la rând. Da. Ca să fie execuția bugetară prezentată la... Da. Da. Este dorința dumneavoastră. Deci nu am spus că, domne, nu sunt de acord ca să investească în locul cutare sau în locul cutare. Eu vreau mai întâi execuția bugetară și după aia discutăm mai departe. Adică s-a terminat. Al treilea trimestru, haideți să vedem ce s-a întâmplat în al treilea trimestru, mergem mai departe pe al patrulea trimestru. Nu mai așa și de acolo. Astăzi, dacă spuneți că nu are nicio relevanță, are. N-am spus că nu are nicio relevanță. Nu folosiți cuvinte, nu numele meu. Vă rog frumos. Păi, dumneavoastră a spus că... Am spus că am vizat situații financiare chiar de data 30. Da. Pentru că trebuie să te trimise la ANAF, trebuie să vină confirmările corecte. După aceea te duci cu ele. Deci, nu e chiar așa simplu. Exact aceeași treabă. Toate instituțiile exact în aceeași treabă se încadrează. Nu este că la noi întotdeauna se merge cu 2-3 luni cu execuția bugetară peste termen. Nu s-a mers cu 2-3 luni. Dumneavoastră n-ați aprobat-o 2-3 luni. Noi n-am aprobat 2-3 luni. Aprobat, dar eu vă aduc de anul trecut, eu țin foarte minte, eu țin foarte bine minte că anul trecut de 3 ori m-am atras atenția că execuția bugetară nu este motivată. Este motivat. În punctul meu de vedere este motivat. Mai are cineva vrea să iei cuvântul? Nu. Propunem atunci. Cine este de acord? Abținem? Trecem la diverse. Cine se înscrie pentru... Și vă mulțumesc că și-a lăsat pe parcurs. Dați-mi voi ca să dau citire în care... Nu putem la creșul cu aia, nu? Da, sigur. Semnatul Gal Gabriel Domiciliar, care s-a prezut cu comandă de totul, de dumneavoastră, prin prezenta, bine ajutat prin cei numărul tare, așa, prin prezenta, vă rog, am binevoit să ne aprobați concesionarea unei suprafețe de teren 2900 de metri pătrați, care se află lângă azilul de bătrân din Târgu Dronu și în vederea asamblării unei spălătorii au. Vă mulțumesc. Am învățat cunoștințe cererea domnului. Dacă o să fiți de acord, o să vă doamnă procedurile. Spațiul este plus în pășune, nu se poate construi o căcare de la deal sau de la deal? De la deal. La deal, nu? Este o casă respectivă. Pășune. Așa, nu se poate construi, el a zis că nici nu vrea să construiască. Dar dacă e pășune, are voie atunci să facă ce își propune el? Dacă e pășune? Păi nu, nu are voie să facă. Poate să categoria de folosință? Nu, poate schimba. Doar dai hotărâre de guvern. Din că te-am înțeles, mai are un spațiu lângă. Ceva de genul ăsta. Și vrea să-l folosesc cu doamna și parcarea. Poți să folosești și aparinare dacă este pășune. Nu. Pășune. Da. Da.
i s-a atras atenția că, domnule, nu mai ai voie să faci absolut nimic pe terenul respectiv, că este... Nu i s-a atras, nu-i trebuie să o văd că în vegență. Și unii nu pot să dai frumos. Și unii pot să dai, dar nu știm categorie folosiți. Haideți să vedem care e treaba. Propuneți spre aprobare. Nu mai aprobăm genul ăsta. Nu? Inițial să luăm proiect de hotărâre. Mai cădeam în situația în care am căzut cu... Bun. Banduri de la deal. Și asta. Care ridicam mâna și gata, s-au gândit, noi deja am votat. Da. Dar nu dacă cunoștim să cere, dacă e legal să inițiezi proiect de hotărâre, mai inițial, dar cum... Doamna secretară, poate. Deci, în conform ordonanței 34/2013, la categoria de pășune, au voie să desfășoare activități specifice, deci de pășunat, să construiesc Dar nu are voie, domnule, specifică, nu are voie să construiască acolo. Nu are voie să construiască acolo. Nici păcare nu construiască. Nici în spălătorii au fost, știi? Nu are voie să construiască. Eu m-am confruntat cu acea problemă, de asta am vândut și terenul. La azi, pe drum, pentru cei care l-au luat azi. Nu se schimbă categoria de folosință. Da, nu-i de-aia de schimbă. Rămâne pășunii, e greu, cum spus la parcare pășunii. Da. Da. Poate. Am înțeles că are și un spațiu lângă respectivă. Haideți să mergem mai departe, ca să nu dureze. Aveți să... Este foarte Consiliul Local nu... Consiliul Local, ce să hotărească? Deci, conform lui, nu se poate. Spune-mi, i-ați dat deja răspuns. Da. Mai depune, se găsește cineva că vrea să concesezi mai trece pe în capul și domnul Preliniu, trecem, aveți la diverse, aveți cu voi. Domnul primar. Deci, hotărârea numărul 9769 din 18 a 2017, în contractul de administrare de la Consiliul Județean și noi, spune așa, la articolul 1, la obiectul contractului, ca să nu citesc, să-l investesc. Proprietarul transmite administratorului dreptul de administrare a unor sectoare din drumul județean DG112, de la kilometru 4+200, la kilometru 6+200, și la kilometru 6+600, la kilometru 6+750, pe o lungime totală de 2,15 km, în vederea efectuării unor lucrări de modernizare prin asfaltare, prin programul național de dezvoltare locală. Noi am luat bani, eu vreau să știu, am luat bani de la bugetul local. Și vreau să vă întreb, întrebarea mea, pentru dumneavoastră, când se va face asfaltare aici, avem vreun proiect ca să prindem prin PNDL 2 sau 3 care va urma? Sau luăm bani de la bugetul local? Pentru că dacă am luat odată de la bugetul local și am băgat la total, cred că mai degrabă ar fi să facem un proiect pentru asfaltare și pentru turismul prosul și pentru Bișoara și cu bani de la bugetul local să ne apucăm să facem trotuare pietonale, nu știu, să facem racordul la canalizare, nu știu, ați trecut în sat deja cu măsurători pentru case. Cât de reală este această problematică? Cât de reală și cât de serioasă? Mulțumesc, așteptam. Da, și răspunsul. Ceea ce aveți dumneavoastră în fața acolo, primul contract care a fost abrogat de al doilea contract, în care figurează clar că se va face de munce locale. N-a fost abrogat, dar... A venit tradițional, așa? Deci PNDL-ul, practic, s-a transformat în buget local. Așa? Am zis, dacă nu prindem chiar pe PNDL 2, pentru că va fi rectificare de buget, prin care mai sunt proiecte respinse la nivel de țară, și automat se va redistribui pe județe. Și e posibil să prindem un proiect pe PNDL 2. Pe PNDL 3, din câte se vehiculează, a fi vorba de gaz, 100% și restul asfaltă. Așa? Până atunci, eu n-am nicio problemă și o susțin încă o dată. Cum am procedat la totul, pentru că așa aici.
Deci când a venit BNDL-ul, eu deja vreau să fac kilometri. Dar n-ar ști corect, atâta timp cât v-ați angajat consilier personal, care pentru asta a fost angajat și a spus că se va ocupa de proiecte. Unde sunt, domnul primar, marile proiecte? Unde sunt marile proiecte, domnul primar? Nu se vede un mare proiect, un proiect de amplitură. Unde sunt, domnul primar? Dumneavoastră nu știu cum se lucrează la administrația publică. Păi știu cum se lucrează la administrația publică. Tocmai eu știu cum se lucrează la administrația publică. Și știu că acel sau acele persoane lucrează pentru interesul propriu. Nu lucrează pentru comunitate. Nu, hai să depășiți anumite. Depășesc, că dar așa depășesc. Haideți, unde sunt, domnule, acele mari proiecte? Spuneți unul singur. Un singur proiect, spuneți și sunt. Deci vă întâlnim. Unde e acel? O să trecem. Domnul, dă răspuns acum. Avem asfaltul Bătuta care a fost atâta. Avem școala, totuși, care s-a făcut extrem. Dar nu-i proiect. Dar ce ușor? Proiect pe PNDL-e, domnul. Avem canalizare pe PNDL-e. Proiect pe PNDL-e. Domnul, s-a prins în mandatul dumneavoastră, domnul Forcăș. Da, domnul. Deci că ați finalizat dumneavoastră este... Nu contează, eu l-am dus la cap. Da? Dar putea să duc oricine de aici. Eu bat la părere dumneavoastră asta. Ai. Sunt sigur. Avem canalizarea, da, care a fost semnat contractul, o primăvară la început lucrare. Avem podurile și podețe, care la fel, probabil, în primăvară la început lucrare. Avem căminul cultural Stuta. S-a terminat. În primăvară, care este primăvară? Primăvară, 2019. Suntem în 2019. Totul adică, vedem în primăvară. Apropo, cu căminul cultural, care i-ați propus, un proiect a fost propus. Ce se întâmplă? Căminul cultural care? Reabilitare pentru totuși, primată. Reabilitare nu există. Bun. Dar dacă țineți minte, domnul... Și de ce nu puteți face reabilitare pentru primată? Reabilitare nu. Doar căminul vechi, acolo. Ești căminul vechi de sus, temat cu partea. Sau să puteți să faceți. Sau să putem să, sau să facem, dar nu cred că merge în cercul satului, deci... Eu, domnul, ați văzut, curtea școlii a fost fracționată, bucata respectivă este a noastră. Acolo vom face un cămin, nu reabilitare, ci de jos. Asta am văzut să nu-i ajungat. Acolo ați văzut și blocul la un moment dat, a văzut și cămin. Dar cu asta deja mai nebunit cu blocurile pe fratele, nu-i cu dat. Deci la fiecare știți, dacă nu spui la una la două, cel puțin îmi spui. Da, blocul. Păi da, ești obligat. Și dumneavoastră, cum afirmați, așa are și... Păi da, ești obligat. Eu zic că... Eu zic că se trebuie grafic copilărești. Ești grafic copilărești care deja nu e cu temă. Eu cred că lăsați-l să vorbim. Să rog, lăsați-l să vorbim. Pentru că avem vreo șansă să facem acolo la școală, în cămin sau ceva? Sau da. Deci asta e singura întrebare. O să prindem în lista de investiții de la anul 19, alierii pietonale și tărgutru, căminul acolo și raportările la rețeaua de canalizare și și cine mi-a zis ce de la doamna Pantelejo? Nu știu cine ce așa. Deci încă o dată vă spun că nu am ce să fac din cauza birocrației. V-a adus, v-am luat execuția bugetară? Da, a adunat viza. V-a avizat. Și banii ăștia, banii, nu prea să văd, banii care se... Deci, în execuția bugetară, sunt prinși banii pentru biserică. Cum se dau? Cash? Sau se ducă și se duce respectivul și își cumpără materialul? Cum se duce? Noi achităm factorul. Bun, achitați factorul. Dar se duce și își comandă un număr de ce are nevoie materiale, da? Am înțeles. Și primăria achită, da? Așa lucrăm cu toate, ca să nu apară tot felul de discrepanțe, discuții și așa mai departe, că fac ei ce vor ca preot. Noi am ales varianta să lucrăm așa. Vine cu factura și noi tot. Tot la dispoziția dată de domnul primar Cătuici primar, așa că s-a întrebat de oameni vicini. Deci, un paragraf sună cam în felul următor. Rezolvă-ți probleme legate din buna funcționare a instituțiilor de învățământ. Spune-ți, doamna vicii,
cu tot acestui an, cât s-a implicat în rezolvarea acestor probleme în bagă de mult din comuna Cotoșov? La început, oamenii acestea, da, doamne. Da, câteva lucrări mai deosebite în care v-ați implicat și dovediți cu faptul cum v-ați implicat, nu pur și simplu, o simplu plimbare la coala, cu tot, o poză două. A, nu, nu, dar legat de centrala tehnică a colaborat cu primar. Da, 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 da. Știm foarte bine cât tălbălău a fost pentru refacerea încălzirii la școala cu tare. Nu v-ați implicat, în primul rând, la găsirea documentației școlii de când a fost construită, termenul a demarat, în care a mai din timp. Adică au dat-a domnul Moise. Nu am implicat, am fost la urbanism, unde se dețin toate... Nu doamnă la urbanism, la arhivă. Și la arhivă și la urbanism, dar prima doamna Bodon știe ce s-a întâmplat aici în anii trecuți. Nu pot să... Doamna Bodon nu lucra cu vremea când o construi școala. Doamna Bodon nu participa la arhivarea documentelor din... Vreau să spun că colaborare cu dânsa și... Doamna Bodon a văzut într-o întâmplare, doamnă. Da, din un domnul Mare. Într-un domnul Mare, nu că dar nu înseamnă că nu m-am implicat, nu despre asta e vorba. Ulterior, ulterior, colo, vă recomandați și nu le găsiți și nu vă împărăți. Da, și nu l-ați găsit la Roma, dar nu se trebuie să urmă. Dar, fiind urbanism, normal, doamna Mare. Bun, s-au găsit. După aia, la școală, astăzi, căutați o societate care se execute această lucrare. Acum mai există discuții că, dar de ce o primă o societate și nu știu ce și cărșuri mări? Dar bineînțeles, în colaborare, eu nu fac singur, eu nu sunt dator. În colaborare cu domnul primar, că doar nu pot să fac eu singur de capul meu, eu nu sunt dator. Dar nu poate bine amintica că am așa foarte prezent. Vreau să vă zic legat de... Să vă potin la tu, da? Să vă potin la Târgu Trotu, la Târgu Trotu și acum. Am rezolvat problema. Poate clarul la vecini. Dar nu fac eu, domnule, dar nu... Cine fac? Păi, dar v-am zis totul să facem de la proiect un primar. Dar nu să vă pune! Propune! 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 Așteptați că dacă nu mă să reluați dumneavoastră și... Dar nu sunt eu de bine, s-au făcut gardurile alea, dar dumneavoastră vreți să spuneți ce s-a întâmplat la școală sau de gardă? Eu vreau să vă zic, la Vișoara s-a rezolvat problema zidului când s-a vorbit și s-a reabilitat partea zidului de la care era cu infiltrații, cu mucegai și cu... M-ați întrebat ce s-a întâmplat. Ajung și la curățenie. Păi... Ce societatea a contactat dumneavoastră, dar nu să mai ajungă că pentru doamna directoare Flecheanu să colaboreze cu societatea care a colaborat alți ani, adică al lui Cătălin... Bine, dar asta nu pot să-i impune, doamne, păi nu, dar ați venit cu o societate, poate care dar nu pot să-i impune, domnul Boagă, dar nu pot eu să-i impun, doamne, Flecheanu. Nu era vorba de cu doamne, se prezenta Isulescu. Dar nu pot să-i impun, eu am colaborat cu dânsa, dar dânsa a zis că a găsit pe cineva și nu pot să-i impun eu, domnule, nu-l ia pe ăla când vreau eu pe ăsta. Păi și Dumnezeu, dar îți fac eu cărțile legate bani? V-am lăsat să... Da, dar... Răspundeți, să... Eu vreau să mă convinc. Nu mă convinc, n-aveți cum. N-aveți șansă să mă convinc. Dar nu știu la ce mă referiți, ca să mă convinc. Pentru faptul că... Eu nu pot să... Primăria, că sper că nu aveți în grijă aceste lucruri. Nu ați venit cu o societate, poate cu un preț mai convenat. Nu să vă doamnă, Feteanu să leagă. Dar nu puteți să mă acuzați de mine că nu am venit. Păi, dar așa, dovedeți, doamnă, că ați venit cu... Societatea... Păi, dar dumneavoastră mi-a spus la ședință când s-a prezentat în Consiliul de la, cu doamna director, cu, când a prezentat dânsa, doamna contabilă, când a prezentat societatea... Dânsa a prezentat-o reacționată. Doamna contabilă a prezentat exact. O ofertă. Păi... O mai venit altă ofertă? Dar putea să fiți contra atunci. Dumneavoastră n-ați vrut ca să faceți parte din comisia pentru achizițiile publice. Ați menționat asta. Da, să nu ați este ca afară. Dar era pentru acești ori. Deci, în s-a rezolvat problemul. Cum? Când? Unde? Așa. Domnule, dar nu ne bagi cu care venim la coară la tuta și i-a adresat doamna o întrebare dirijitoare sau postista. Ei, îți place? Cum e? Și dumneavoastră, habar, ales și eu de centrală, să fie acolo și... Care-ți place? La mine? Da, când ați venit și atunci după ce este acolo. Da, dar v-a deranjat ca... S-au făcut probleme, este funcționabil, este perfect, deci e ok. Chiar e ok. Da, domnule, dar n-am rezolvat problema cu cheia, că dumneavoastră nu reușeați să o scoateți la domnul. Am rezolvat cu cheia. Ce-ați rezolvat? Absolut ce m-a solicitat. Am rezolvat. S-au rezolvat cu vrătare, da? Da, sigur. Și ce faci? Dar bineînțeles că știu. Vreți să vă arăt... Poza, da? Nu poza. Vreau să vă arăt documentul. Nu, exact, dar vreau să spus că... Le-am rezolvat. Dar nu, dar știi, domnul
bagă că am fost un... Și pe mai dat propoziție, a fost propunerea mea. Am vrut ca să închei. Nu, a fost propunerea mea. Pe acolo vedeți ce faci contul, după aceea că eu pot, parcă eram jurnalist. Ați azi gata, să spune prima cele de care le-a plecat urmă. Dar nu cred că am fost special pentru... Nu cred că am fost special pentru... Având în vedere că sunt genul drum care îmi place să vin și să urmăresc, are și doamna... A fost și acolo, a contribuit, am dus-o la capăt, s-au făcut, s-au terminat cercala, s-a terminat grătarele respective. Și așa nu știu dacă așa funcționează. Eu am făcut. Și îi spune persoana care a lucrat. Lăsați, stăm la atribuțiunea. Păi spune de nasc, parcă a filmat acum, doctor de zite, când e ca completare. Spune persoana care a lucrat. Mă rog frumos. Eu știu că vă place dumneavoastră, dar lăsați să-și spună punctul de vedere. La un moment dat, chiar referitor la lucrările și la stâlpii care abia stau și sunt în două și așa mai departe, cum a venit domnul consilier de Mediteru, stâlpii au fost foarte bine verificați și domnul Goianu poate să vă spună, pentru că la un moment dat m-a făcut inginer de șantier. Că eram toată ziua acolo cu băieții. Mi se pare corect. Este sau nu? Da. Mulțumesc extraordinar de tare. Pentru că ați realizat până la urmă că trebuie să punem stâlp de beton și să tăiem pielea de metal. Avem ce face și cu ea de metal, asta nu știți. Aia a fost o investiție. Unde a fost o investiție, dar nu ați urcat. Stâlpii sunt puși deoparte, având în vedere că beneficiem de stâlpii ăștia de beton care e ok, de ce să-i duc la ASEA, nu? La ASEA. Președinte, dar cum mai... Voiam să vă domnul profesor, lăsați-o, ședința poate să decurgă în continuare. Nu este limitat aici. Vă rog frumos să lăsați de domnul profesor și după aia... Domnul președinte, vreau să mai am completare, domnul Coagă, la totuși, vreau să zic la școala totuși, m-am implicat în rezolvarea iluminatului, pentru că era o problemă cu, cu tensiunea, se avea permanent pe calculatoare și așa, și am intrat... Ați văzut domnul profesor de acest. La cererea doamnei director, nu am stat cu mâine și am acceptat să vină din cer. Deci m-am implicat, asta vreau. Domnul profesor, următoarea întrebare. Vă opriți, mă, doamnă. Da, mă opriți. Eu mi-am stăt la urmă. Da, nu. Îmi cer scuze, dacă am venit. Vă rog, frumos. Pe teritoriul comunului mai sunt proprietari terenuri care nu au domiciliu la noi în comun. Pe strada Ștefan cel Mare, între Bogdia și eu, este un teren arabil, al cărui gard este numai din Salcân, care incomodează circulația semnul Târgovna Vișoara cu partea de aia. Deci dacă întâlnești două mașini, unul trebuie să scape din mașina de măcedin, sau trebuie pe o Cristia de la Oitos. Fați-o adrept, doamnă, e preot, vorba ce e, persoană cu sarea. Problema care a sesizat domnul Boagă, deja am vorbit cu domnul care deține pământul concesiunii și în doamna asta se va rezolva. Am descoperit cine are în concesiune acest pământ. Dumneavoastră a spus că nu stă pe... Dar eu știu cine are în continuu, doamnă? Vă dați seama că a descoperit, doamna. Dar nu a descoperit. Păi da, bineînțeles, nu luați de vizor. Dar și ăsta, dacă tot a venit vorba de... N-a terminat domnul Moise. Domnul Moise, scuzați. Domnul Moise, lăsați-l pe domnul profesor. După începerea acestui an, când era vorba să întocmească bugetul, am venit cu... Nu cu rugămintea, cu părerea. Până nu se deteriorează de tot, acea sală de fetită de la Mișoare, să-i asigure cât de cât o minimă reparație. Acoperișul poală, acoperișul toată, prezent, o căzut simpli, a căzut, nu s-o făcut nimic. La cine ați spus să întrebă, domnul profesor, ca să știm? Doamna vice sau domnul Abici? Lăsați-mi să vorbească, să dea răspunsul, doamnă. Da, deja, legat de această sală, am vorbit cu domnul primar și știi, asta clar continuă lucrarea care s-a început la tot, la stadia de pompare, pentru că voia rezervorului se iau. Da. În continuare, se va face prejumirea rezervorului Așadar, nu venim de acasă la bugetul din 2019 să prindem cu niște reparații și partea am fost acolo de vreo două ori, am văzut despre ce e vorba. Și formula trebuie...
trebuie reabilitat. Podul să-l facem probabil tot la anul, ridicul ăsta acolo, cum am procedat și cu podul la Bănești, care, cam bine știți, a ajuns. Acel pod care îl începusem la un moment dat și părca cu proiect de lucrare la sume enorme, îi pregătim să-l asamblăm cu omul. Da. Domnul, eu știu că dumneavoastră așteptați ca să discutăm. Nu știu, dar am fost înainte. Domnul Moise, îi dați voie lui domnul... Haideți, domnul Moise. Am fost eu, încerc scuze, dar... Dacă să nu se vorbească. Deci sunt două probleme mai am de apuntat. Tractorul de la primărie de la noi. Deci urcă pe acel tractor cine vrea și cine nu vrea. Avem stabilit un anume om în locătorul pe care... Deci acolo se urcă cine vrea după unul plat. Nu, domnul. Eu despre cine vrea tractor. Mă rog frumos. Și eu am lucrat cu el când am avut loc. Asta este. Deci nu așa. Când Lucian, dar de fine cum... Păi nu numai Lucian, că am mai fost câteva persoane. Așa. Puteți să ne spuneți cu subiect și predicat cine am fost? Cu subiect și predicat care au fost la două persoane. Deci cine am mai dat trebuie? Amintiți-mi dumneavoastră, nu știu despre cine vorbiți. Care au fost la două persoane? Poate... Eu l-am pus pe zi, pe Mircea, pe tractor, la un două, trei... Dar nu m-am folosit domnul primar. Am zis că văd că revenit memoria. Nu mă trebuie dumneavoastră de spune primar. Și numai domnul Mircea a uitat? Nu, acest domnul știu. Deci nu știți, nu? Seamnă că iar înțeleg. Asta? Nu, nu. Asta e prima problemă. Și a doua problemă... Preveți la Jorge Neagu? Nu contează. Înțeleg. Dar nu, dar nu e subiectul dacă... Doamne, nu contează altceva. Și a doua problemă. Vă rog frumos, luați această hârtie. Așa. Și să o citiți dumneavoastră cu voce tare. Dacă... Vedeți ce spune acolo, ca să audă și colegii mei. Deci este o discuție între dumneavoastră și cei. Nu vă aduceți aminte, nu? Mm-hmm. Să vă aduc aminte? Da, vă rog. Și deci, asta, vă rog, mă. Deci acea discuție... M-am mai făcut totul. A avut loc între ei. Așa. Serii? Nu-i serii. Așa, vă rog. Eu vreau doar să vă întreb, dată că... Așa. A avut loc între jur. Prea sfințitul preot de la dumneavoastră din satul Tuda, care e dumneavoastră și prea fericitul, prea sfințitul preot. M-ați acuzat pe mine că eu v-am adus nu știu ce prejudicii din imagine și am spus, ați găsit făptașul care a scris. Stați o leagă, domnule, deci nu ceva deci, să leagă. Domnule, unitele, stați o leagă că ceva e nevoie aici. Veniți și mă puneți mie tapetul tot felul de istorie. Domnule, eu cred că e numai unul singur, care din invidie și gelozie crasă, văzând succesul dumneavoastră în materie de conducere și aprecierea de care vă bucurați, are curs la acel mod de denigrare. Ce credeți că mă înșel bănuindu-l pe L.M.? Poate... Leuștea Maricică. Și poate... Exact. Poate le va auzi cel de sus și îl va descoperi. Seară bună, el... Dar cum i-ați făcut această... Nu știu, domnule. Uite, domnule, vă dau și să o aveți. Ia să vede. Așa. Ca să o aveți în fața acolo, deși știți că i-ați trimis-o. Domnule. Este scrie acolo Forcoș Adrian. Așa. Paul. Așa. Adrian, către... Paul, Forcoș Iacu. Eu n-am adus... Așa, către cine adresat? Domnule... Către cine adresat? Eu n-am adresă de mine, domnule. Aici ce aveți dumneavoastră... E un fals. Sunteți dus în... Eroare. Și nu sunt vădări. Adrian primarul totuși. Nici de cum Adrian Paul Fortuș. Deci... Nu și numărul de telefon 0749. Deci dați numărul în trec. Deci nu există dar... nimeni. Deci nu există nimeni dar cu... Nu există deci, nimeni cu... în această comună cu numele Adrian Paul Fortuș. 21 a 10-a, domnul... Domnul primar, răspundiți-ați... 21 a 10-a. Da, nu, asta a fost scoas acum, domnule. Nu știu, domnule, acolo a fost în... Ați descoperit făptașul că nu. Că ați oprit la un moment dat ancheta. Nu am oprit eu. Dar ce l-a oprit? Asta din lipsă de pe loc. Deci asta nu... Eu chiar... Da, dumneavoastră, eu am înțeles că dumneavoastră ați prins făptașul. Dobrești, nu. Faci foarte din bilet. Nu, are, domnul Lingu, are o problemă. Are o problemă. Nu am nicio problemă, că așa. Eu trebuia să... Domnule, eu nu am... Deci ăsta este un fals. Domnul... Da, mă, dragă.
Eu n-am Facebook, eu n-am așa. Deci nu mă vinovățiți pe mine. Dați-i nume și cu domnul Mâncă. Așa, dar până la urmă, între cine este discuția? Discuția de cine este? Între preotul de la dumneavoastră din comună și domnul Mâncă. Din comună, care comună? Interesați-vă, da. Nu există. Nu există. Domnul Mâncă. Deci, vedeți, vreți să vă aduc mai multe cuvinte? Doriți? Doriți să vă aduc mai multe cuvinte? Înseamnă că v-a dus în eroare. Doriți să vă aduc mai multe cuvinte? Eu vă zic sigur. Nu există preotul de mine și preotul. Doriți să vă aduc mai multe cuvinte? Mă rog, aduceți-mi mai multe cuvinte. Alte întrebări. Dar nu știu că e omul aici, e un număr de telefon care zice cu 0749. Dar și mie eu nu știu. Iar preotul de la mine, stai o leagă, stai o leagă. Mi se pare corect că de unde ați primit informația? Să vină cu corect, să vină cu contractul. Nu, nu, nu știu. Uite, e și aia preotul de la mine din comună, 0723225107. Nu-i interesează. Nu are niciun telefon. Deci sunt jucării astea de... Da, da, jucării. Te rog frumos. Hai să ducem, hai să ducem. Mergem mai departe. Dacă aducem oameni niște hârtii și ne duelăm așa. Vin cu din astea cu prostii din astea la... Nu vin cu prostii. Domnul Minditeru, ați primit oameni jucării. Putem merge mai departe? Aveți alte întrebări? Domnul Moise, vă rog frumos. Doamne, vă rog să nu vă așa. Cât timp vă ajungeți să vă creați în modul să-mi toată tu sucrete la mea pe corporație și pe partea aia. Vine de tutilaj acolo să țin și vedeți pe care și nu se găsește de șoare. Unde e asta? Se lasă moruzul în capăt acolo. Acolo, capăt, în partea ce se poate face? Asta cu domnul Goabă zice... Dar nu numai acolo, să dăm mai multe locații. Și avem, plus că avem mulți care pe fire și așa mai departe. Eu cred că dacă vorbiți cu oamenii, vă înțelegeți. Eu sunt un singur. Nu-i frumos și așa. Nu, nu, nu-i frumos. În capăt, dar nu-i frumos. Lăsați-mi, domnule. Asta e. Domnule. Lăsați-mi. Da, domnule. Da. Mai dorește cineva, aș vrea și eu atunci la asta, știi? Câteva puncte prin care aș vrea să... Haideți, dacă este, poate vi se pune întrebare și atunci răspundeți. De exemplu, chiar ne-am adus aminte. Domnul primar a susținut mai devreme că a fost făcută plata pentru asfaltul de la noi. Recepția ați făcut-o? Păi eu vă întreb. De ce? Întreb pentru că nu se poate da banii dinainte, înainte banii, fără recepție. Eu așa gândesc. Nu știu cum se face. Se plătește înainte. Eu n-am primit nimeni, adică să faci o lucrare înainte și fără să facă omul recepția să fie plătit. Nu știu, dar nu are... Numai că s-a făcut cea la terminarea lucrărilor. Dar terminarea lucrărilor asta finală se interesează. Asta finală. Nu se interesează de recepție. Deci nu este fost. Finală? Nu, nu. Bun. Și atunci ce relevanță și ce rol ar avea, adică se face înainte o recepție, după aia din nou. Cu banii plătiți. Dacă sunt probleme, eu aș vrea să întreb, dacă sunt probleme, se ivesc. Doamne ferește, așa spunem noi. Ce se poate face? Cum se pot recupera? Nu este vorba numai de garanție, că acolo e pe total, suma totală, nu? Este vorba de o garanție, adică constructorul o să dea numai o participare apoi și restul rămâne? Păi nu, conform garanției care au constituită, dar în cazul ori se reține toată sau? Păi bun, și garanția înseamnă toată suma din lucrare sau înseamnă numai o altă parte? Garanția? Da. De obicei, garanție maxim 30%, pe 10% din care, 30% se dă la terminarea, la finalizarea lucrurilor, cu recepția finală. Da? 70% din garanție la terminarea lucrurilor, 30% la recepția finală. Este ce constituie el. Deci, asta înseamnă că dacă s-a plătit 30%, el dacă are probleme, numai 30% se poate asigura. Atât. Nu, deci, nu mai...
Deci era păi dacă s-a plătit, atunci eu asta m-am întrebat. S-a făcut recepția, nu s-a făcut recepția totală. Dacă nu s-a făcut și se constată pe parcurs, cum vom recupera banii de la garanție de bună execuție firma va da? Da, dar cum să nu poate? Cum bine că am să las asta? Da, dar cum să nu poate? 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 Da, dar cum să nu cum stau de fapt? Noi am avut de acel drum, deci am investit niște bani. Domnul Năstase, când a venit aici să o susțină pe doamna și mai ales partidul dumneavoastră, a menționat foarte clar. Domnilor, banii care ați investit acolo se vor recupera de la Consiliul Județean. S-a făcut drum de mers pentru ca să recuperăm banii aceștia? Nu și în care să fiți spus așa. Nu e ce așa. Deci vreau să nu rețineți decât... Deci nu rețineți decât... Deci vreau să de la... Să nu rețineți minte. Noi n-am auzit chestia asta din gura lui. Deci n-ați auzit? Nu. Păi... Este foarte... Eu nu chiar rețin. Înseamnă că rețineți numai ce vreți. Deci rețineți numai ce vreți. Dacă e înregistrat, scrieți-o. A fost rele, nu spun eu și eu. Domnul ăsta se opoși. O participa la ședința atunci, nu? Când a fost cu doamna vice pentru schimbare. Iar la prima ședință, atunci au participat. Însuși și-a zis așa. Domnilor, să știți că acei bani se pot recupera. Așa au zis? Se pot recupera. Da, așa a zis domnul ăsta. Domnule, eu zis în ședință. Deci eu am pus întrebarea, domnule. Eu chiar întrebați. Dar nu este chestia. Problema este că dacă este adevărat, de ce nu facem niște demersuri ca să putem să recuperăm acei bani, să-i putem folosi în alt zonă, da? Da. Deci putem să-i folosim în altă zonă. Și referitor cu ceea ce spunea doamna, cu domnul profesor, cum i s-a atribuit, nu știu, cui lucrarea, nu mă interesează asta. Pe mine mă interesează ce a trasat Curtea de Conturi. Curtea de Conturi a trasat așa. Orice lucrare să fie pus pe seama. Este pe seama cu lucrarea. Nu știu, dar nu știu. Deci domnul profesor atunci degeaba acuzat pe cineva, în momentul în care este pus pe seama. Am văzut eu, temânătura am căutat așa și școala. Păi domnul profesor a argumentat doamna directoare cum, nu știu, cum ce... Da, da, da. Un alt lucru aș vrea să spun. Noi am avut proiecte pe PNDL. Proiectele care nu s-au ajuns în stadiu de a fi finalizate. Banii, eu știu că am plătit pentru proiectele respective. Se pot recupera sau nu? Noi de ce plătim atunci proiectele dacă nu se pot recupera banii înapoi? De ce nu facem în așa fel încât ca să avem și noi o portiță prin care să-i strângem? Pentru că atunci proiectantul nu-și dă toată silința. El nu-l interesează dacă o să fie proiectul bun sau nu. El își face un proiect, își ia mălaiul și a plecat banii. Dar proiectare s-a făcut la asta în care s-a făcut la pentru cele două care au fost finanțate. La ce? La PNDL. Da. Deci, pentru cele două proiecte de asfaltare, nu sunt proiecte la nivelul instituției. Deci, atunci, dacă n-am primit finanțare, nu am finanțare, nu am avut un proiect. Deci, s-au făcut doar pentru canalizare și poduri și podețe. Cele care au obținut. Am înțeles. O parte. Pe strada mea. Este exact cum a fost cu un an înainte de asfaltare, cu un praf. Dacă nu plouă de trei ori. Deci este un praf extraordinar. Adică nici nu mai pot să descriu.
ce modalitate se va face ca să fie totuși praful ăla să nu existe permanent. Adică, mă refer, înainte s-au luat niște măsuri, acum nu se mai au. Sau se vor lua în continuare. Și măsuri? Da. Hai, da, după, da, bănuiesc și cetățenii de pe strada respectivă. Păi nu, nu mă luați așa. Și când dudam, tot dumneavoastră. Păi nu, dar eu vreau să aibă aceleași facilități și celălalt. De celălalt de stradă, să exerc ca și celălalt. Clar. Praful este și atunci, acum și acum este. Că nu, trebuie să facem, eu nu zic nu, aș face o săptămână tot. Eu mi se pare corect ca să nu căută numai evenimente speciale, să fie udat atunci și în altă perioadă. Așa este corect. Și pe alte străzi. Pe alte străzi. Peste tot. Peste tot. Unde s-a urat. Dar că este o perioadă în care văd că nu s-a mișcat unica. Și în principal, v-aș ruga tare frumos, v-am spus, luați măsura acolo ca să puneți ceva, ca să se oprească, ca să nu meargă ca șchijetul băieții cu mașinile prin zona aia acolo. Da. Și să puneți, nu știu, acuia cu funicade, să aduceți de aia cu străzile respective. Nu rezolvați problema cu 30. Trebuie să puneți bariere de alea pe asfalt. Da? Să prin bariere de asfalt. Sau dacă mă nu probabil de acum în primăvară, dacă vine zăpadă. Plăcuțele de străzi. Nu știu, acuia cu funicade, dar să fie. Să fie. Nu mai are ce arătați. Dacă mi-arătați de bărbine, nu e bine. Nu, ca să-ți bine. Nu, ca să-ți bine.